Aflarea numărului necunoscut. Numerele care se adună se numesc terme. Rezultatul adunării se numește sumă. Orice număr necunoscut la adunare, fie că este primul sau al doilea, se află întotdeauna prin scădere. Avem jos două modele de rezolvare. Când nu cunoaștem primul termen al adunării, a plus 5 egal cu 7. Oricând la adunare numărul necunoscut se află prin scădere. Astfel, a va fi egal cu 7 minus 5, iar rezultatul ne va da 2. Al doilea model, când numărul necunoscut se află în mijloc. 3 plus b egal cu 8. Întotdeauna la adunare numărul necunoscut se află prin scădere. Astfel, b va fi egal cu 8 minus 3 și va rezulta 5. Reamintesc, numerele care se adună se numesc terme, iar rezultatul adunării se numește sumă sau total. Trecem la scădere. Primul număr al scăderii se numește descăzut. El este întotdeauna mai mare. Numărul din mijloc se numește scăzător, iar rezultatul se numește rest sau diferență. Atunci când numărul necunoscut este descăzutul, acesta se află prin adunare. Și v-am făcut un model aici. M minus 5 egal cu 4. M este descăzutul, primul număr al scăderii. Acesta se află întotdeauna prin adunare, deoarece este numărul mai mare, cel din care noi luăm. M va fi egal cu 5 plus 4, rezultatul fiind 9. Atunci când numărul necunoscut este scăzătorul, adică cel din mijloc, cel mai mic, acesta se va afla prin scădere. 9 minus n egal cu 4. N este scăzătorul și va fi egal cu 9 minus 4, rezultatul fiind 5. Reamintesc, descăzutul este primul număr al scăderii, scăzătorul este numărul din mijloc, iar rezultatul se numește rest sau diferență. Descăzutul se află întotdeauna prin adunare, iar scăzătorul prin scădere.